Nu știu dacă avem voie sus. Avem voie. Mergem cu tare. Ia stai un pic, ce astea? Lingurile astea. Roblox. Nu, dau, ok. Unde? Bine. Cum se bate în telefon. Așa, tu, mă. Care, mă? Ce, nu știi ce să faci? Plimbă-mă. Hai, mă, deci mai lăsa jos. Cred că aici trebuie din nou să găsești tot codul deodată. Sau semnele de sus. Da, femeile de sus. Ai găsit vreo cifră, măcar? Ai găsit? Nu, da, să te întreb. Măcar să știm cum o să căutăm. Nu putem să dăm click pe nimic, nu? Pe astea. Să le dăm la o parte. Tot în 3 cifre este. Nu știu. Cam atâta, da? Nu, dar e bine acum, nu? Da, pe nici nu știm unde ar trebui să le găsim. Aici, nu? Dar mie mă fac un mai acolo. Măcar primul, ca să-ți zică cum să le găsești, unde să găsești. Și totuși eu cred că vei găsi tot cifrul de tot combinația. Uite, aici am un cerc, este ca un fel de cercul acela. Uite, vezi? Vrem rău. Mamă, te poți uita și pe tavan. Nu, e prea greu pentru mine. Este că e ceva albastru. Uite-l aici. 3182. 3182. Da. Mamă, 4, 3882. Da. Deci găsim tot codul. O să găsim tot codul scris în 4 cifre. Nu mai merge să-l combini tu așa ușor. Adică nu găsești întâi, ci găsești codul, da? Da. A fost bine ascunsă, na? Și Ana a fost de început, pe care ni l-a și arătat unde este. L-am găsit! Stai un pic, o să măresc că nu văd. 7291. 921. Oh, stai că nu merge. Stai că asta am băgat și eu și n-a mers. 7291. 7291. Ok, aici este codul ăsta de băgat. Bun, acum cam pe la... L-am găsit, Ediță. 4350.
Ai găsit? Te-am văzut că te-ai oprit în drept cu codul. L-am găsit. În spatele la statuie este că trebuie să măresc, că nu văd. 4548. 4548. Gata. Mie nu merge să bag, nu pot să tasez. Ok. Am găsit este 1042. 1, 0, 4, gata. Mulțumesc. Bă, cine e gândire, mă, statuile? Are pe fundulețul o statuie dintre asta 6293. Da. Ai găsit ceva? E. Și de asta poate. Și de asta. Aici este cifrul de băgat. Mai, unde ați ascuns codul? Am început să ascundă mai bine. Când am zis și noi că ne descurcăm. Gata! Câte? 1845. L-ai găsit? Nu. Așteptăm să fie pe... Și nu este sus pe statuie, pe Phoenix? Încă nu l-am găsit. Că dacă îl găseam, îl ziceam. Am găsit de... Trebuie 340. Ei, mulțumesc. Cât era? 7341. Foarte frumos. L-am găsit. Câte? 4372. Deci camera real. Real. Adevărat, Peter. Vezi? Stai că eu încă n-am ieșit. Real, real. Ai găsit? 6977, Cât ai zis? 6000? Veneți la mine. Unde, tati? Ok. Pe codița? 6973. Deci mai fi. 6973. Sfârșit! Yeah.